Una dintre cele mai importante schimbări administrative pe care o va suferi România în ultima perioadă este regionalizarea, o măsură care va influența dezvoltarea economică a țării noastre, în primul rând pentru că din 2014 banii europeni nu se mai dau decât pe regiuni. La nivelul guvernului s-au format mai multe comisii coordonate de către vicepremierul Liviu Dragnea, care au ca sarcină realizarea viitoarelor regiuni. Și Argeșul face parte din acest proces, iar în comisia administrativă este reprezentat de președintele Consiliului Județean Argeș Constantin Nicolescu, edilul Piteștiului Tudor Pendiuc și primarul Mioveniului Ion Georgescu. Fac parte dintr-o echipă de profesioniști la nivelul județului Argeș pentru regionalizare și este o mare responsabilitate, dar totodată ne și onorează, având în vedere că în orașul Mioveni este cel mai al doilea agent economic contribuabil la bugetul de stat după Petrom, Dacia, Renault. Deci și responsabilizează, dar ne și onorează. Ample dezbateri sunt legate de viitoarele capitale ale acestor regiuni. Primarul Ion Georgescu consideră că Argeșul are suficiente atuuri pentru a deveni capitală de regiune. Cu președintele Nicolescu, cu primarul Pendiuc și cu ceilalți colegi care fac parte din echipă, să reușim și să aducem un plus valoare în care Argeșul să devină capitală regională și cred că ne recomandă mai mulți indicatori în care Argeșul trebuie să fie și să rămână capitala regională a regiunii noastre. Alte atuuri pe care edilul Ion Georgescu le-a prezentat fac referire la faptul că Argeșul a mai avut două capitale ale României.